Bună și bine ai venit la Yoga cu Cristina Ersen. Sunt Cristina și astăzi te voi însoți într-o scurtă și blândă practică de yoga pentru digestie. Poți să o folosești ori de câte ori te simți balonată, ai un mic disconfort abdominal, poate ai mâncat prea mult sau pur și simplu poate că din punct de vedere hormonal lucrurile se mai schimbă în corpul tău, mai ales după anumită vârstă și nu te simți foarte confortabilă în zona asta. Așa că te invit să vii deschisă pentru o practică care cu siguranță te va ajuta. Îți va îmbunătăți starea generală chiar. Așa că te invit să te îmbraci super confortabil. După cum vezi și eu mi-am pus inclusiv niște pantaloni mult mai largi. Aici zona abdominală să fie cât mai lejeră. Și te aștept pe saltea sau poți să faci practica asta chiar și dacă ai o pătură sau pe covor. Este super ok. Te aștept. Astăzi vom face o practică pentru digestie. Și când spunem digestie, ne gândim întotdeauna că poate am mâncat prea mult. Și da, este posibil să fi mâncat prea mult și asta să-ți dea un anumit disconfort. Dar nu întotdeauna este doar mâncarea de vină. Poate să fie stresul, poate să fie poziția în care stăm, foarte mult încordați, foarte mult agitație, toate lucrurile astea țin abdomenul încordat și ceea ce nu ajută foarte mult procesul digestiv. Așa că poți să o faci ori de câte ori simți nevoia și chiar preventiv. Dimineața la prânz, seara, oricând este binevenită un pic de respirație și un pic de mișcare în zona asta, de care trebuie să avem foarte mare grijă. Bun, te invit să vii într-o variantă confortabilă, cu picioarele încrucișate. Pentru început, dacă simți nevoia și poate ai spatele mai încordat, poți chiar să te întinzi. Eu o să aleg să rămân aici. Și te invit să închizi ochii și să vii cu atenția către corp, mai ales către zona abdominală. Și cu intenție să o relaxezi. Să o lași moale, poți chiar să aduci ușor palma dreaptă sau stângă, să o masezi ușor, doar să o mângâi. Să lași brațele moi, palmele acolo unde simte ele nevoia să se așeze. Lasă și umerii moi cu intenție, lasă-i moi să se relaxeze. Și o să facem un pic de exercițiu de respirație, cea pranayama. O să inspirăm și o să expirăm cât mai profund. O să aducem aer către abdomen, lăsăm practic să îi dăm voie aerului să coboare mai departe de piept, acolo unde de obicei, până unde de obicei lăsăm aerul să ajungă în corpul nostru. Și pentru asta întâi te invit să inspiri și să ridici umerii către urechi, să expiri și să-i cobori ușor, să-i lași moi. Și inspiră lung. Adu aer către abdomen și expiră lung și liniștit. Lasă abdomenul să meargă către spate, buricul către coloană. Încearcă să o faci fără să încordezi. Încearcă să lași abdomenul moale și să faci această respirație fără să forțezi. Hai să mai încercăm. Inspiră. Expiră. Inspiră. Expiră. Și încă o dată inspiră. Expiră.
Poți să spui aici și o intenție pentru practica de azi și îmi permit astăzi să-ți sugerez să îți pui intenția de a nu te mai judeca și de a te accepta așa cum ești. Ești om, așa că mâncarea este una dintre plăcerile vieții și hai să ne bucurăm de momentele în care ne dăm voie, bineînțeles să nu fie prea dese și cu cumpătare, dar să ne acceptăm, să nu ne judecăm. Și ușor deschidem ochii. Aducem acum palmele activ pe genunchi și o să începem să rotim corpul din talie. Inspiră, vino întâi în față, chiar poți să arcuiești ușor spatele, să vii cu pieptul în față, inspiră și pe expir ușor vino către stânga în spate, bărbia în piept, către dreapta în față, unduiește-te ușor. Simte cum se masează ușor deja, parcă simți că aduci ceva în plus corpului tău, un pic de masaj în zona abdomenului, în zona taliei. Fă cu intenție, despre asta este yoga, nu despre cât de bine facem postura. Chiar te sfătuiesc să nu te mai uiți la mine, ci pur și simplu să închizi ochii și să observi cum se mișcă talia ta și cum masezi organele interne. Când simți nevoia, poți să și schimbi sensul. Nu uita să respiri, inspiră când vii în față, expiră când te duci către spate și când te duci către spate, chiar te sfătuiesc să mergi și cu bărbia în piept, să arcuiești coloana. Inspiră, vină în față, expiră, revină. Și venim la centru. Inspiră, ridică brațele deasupra capului și pe expir ușor rotește-te către stânga. Adu palma dreaptă pe genunchi, palma din spate cât mai aproape de șezut. Deschide pieptul. Inspiră. Expiră și rotește-te ușor din zona taliei. Avem tendința să ne mișcăm cu capul din zona taliei. Nu contează cât de mult te rotești, important este să o facem de aici, din talie, ca și cum am stoarce zona abdominală. Inspiră. Expiră și mai rotește-te ușor. Poate să fie o rotație foarte subtilă. Nu e importantă performanța aici. E vorba să venim cu intenție. Despre asta este vorba în yoga, nu despre cât de bine facem și de perfect. Inspiră. Expiră, mai rotește-te puțin. Inspiră și vină la centru. Ridică brațele și pe expir rotește-te către cealaltă parte. Palma stângă pe genunchi, palma dreaptă cât mai aproape de șezut. Inspiră, deschide pieptul și pe expir creează spațiu în zona abdomenului și rotește-te ușor. Inspiră. Expiră. Inspiră. Simte cum se umple abdomenul cu aer și pe expir cum creezi spațiu și te mai rotești puțin. Inspiră și vină la centru, ridică brațele deasupra capului și pe expir ușor coboară. O să venim acum în tabletop cu palmele în linie, cu umerii, genunchii în linie, cu șoldurile, tălpile active și un pic o să activăm coloana, dar în același timp inspiră, arcuiește-te, expiră, coboară, fii atentă la abdomenul tău, lasă-l moale. Inspiră, simte cum întindem abdomenul, te expir, cum se curbează, buricul merge către coloană și că odată inspir, expir, curbează-te, rămâi aici, o respirație. Și pe următorul inspir, vină la centru, adu gleznele una deasupra celeilalte și coboară șezutul. Vină în șezut, întinde picioarele în față, tălpile sunt active,
Inspiră, ridică brațele, expiră și ușor coboară trunchiul, îndoaie ușor genunchii, lasă trunchiul să coboare atât cât poate. Posibil să fie aici, dar important este să simți un pic cum abdomenul se duce către coapse și la mine deja cântă un pic intestinele. Inspiră. Expiră și pe următorul inspir ușor, ridică-te și ne vom întinde. Întinde-te pe spate, adu genunchii ușor la piept, dă-ți o îmbrățișare, ridică șezutul, adu genunchii la piept și dă-ți o îmbrățișare. Imaginează-ți că te iubești atât de mult. Dă-ți o îmbrățișare cu multă dragoste. Inspiră. Expiră și poți ușor să te și balansezi stânga-dreapta, să duci corpul cu genunchii la piept într-o parte și în alta. Poți chiar să te răstorni pe o parte, nu e nicio problemă. Te ridici înapoi. E o postură atât de simplă și atât de multe beneficii are pentru digestie, pe care o poți să o faci oricând, în timpul zilei, atunci când îți permite timpul. Ușor desprinde brațele, du-le stânga-dreapta și încet coboară genunchii pe o parte, pe dreapta, de exemplu, cum fac eu acum. Privirea merge către brațul stâng. Și respira aici, în abdomen. Dacă ai coborât genunchii pe partea dreaptă, poți chiar să vii cu palma dreaptă pe abdomen și doar să o lași să se odihnească și să observi cum pe inspir palma se ridică și pe expir coboară. Închide ochii și observă-ți respirația, cum de fapt ghidează respirația. Continuă să respiri complet conștient, să aduci cât mai mult aer către abdomen, să umfli abdomenul pe inspir și pe expir să lași buricul să meargă către coloană, să creezi spațiu. Inspiră lung. Expiră. Pe următorul inspir, ridică genunchii și coboară pe cealaltă parte. Du și privirea către brațul opus și la fel continuă să respiri conștient în abdomen. Inspiră. Expiră. Te anunț că la mine intestinele cred că dau o petrecere acum. Și ușor ridică genunchii și vină cu tălpile pe saltea, genunchii îndoiți. Du tălpile ușor către exteriorul saltelei stânga-dreapta. Genunchii tind să se apropie sau chiar se lipesc unul de celălalt. Adu palmele pe abdomen și ușor cu una din palme desenează cercuri în sensul acelor ceasornicului, dar cu blândețe, doar mângâie. Lasă abdomenul moale. Bărbia tu ușor către piept și întinde cu ocazia asta și gâtul. Continuă să respiri conștient, complet. Lasă abdomenul relaxat. Și de aici ușor te invit să deschizi brațele stânga-dreapta, să le lași pe lângă corp și să întinzi pe rând câte un picior. Și chiar să rămâi aici câteva momente în această shavasana care
Încheie orice practică completă de yoga, iar această odihnă activă ajută corpul să se relaxeze și în același timp și sistemul nervos. Eu o să închei aici și te invit să aduci palmele împreună cu degetele mari în spațiu dintre sprâncene, adu palmele deasupra frunții. Inspiră lung, expiră lung. Mai rămâi aici cât îți permite timpul. Eu îți urez relaxare plăcută. Namaste! Îți mulțumesc că ai ales să faci această practică alături de mine și sper că te-ai simțit bine și că deja te simți mai ușurată și poți să o salvezi pentru ori de câte ori simți nevoia. În același timp poți să dai subscribe și chiar să urmărești și să vezi ce alte videouri ți se potrivesc și spică bine, să le încerci și chiar să-mi scrii. Poate simți că ai nevoie și de alt fel de practici pe care pot să ți le ofer în continuare. Urmărește-mă și să ne vedem curând. Cu bine!